În încheiere vom aborda un subiect de mare actualitate: singurătatea și dependența de internet. Deși trăim într-o era conectivității digitale, sentimentul de izolare este în creștere, în special în rândul tinerilor. Vom explora efectele negative ale utilizării excesive a rețelelor sociale și jocurilor video asupra sănătății mentale și vom discuta despre soluții și strategii care pot sprijini sănătatea emoțională a celor afectați. Ca orice dependență ne ia libertate. Dacă veți încerca să luați telefonul din mâna unui copil care se uita sau se juca, o să vedeți că are niște reacții extrem de ciudate. Și asta ni se întâmplă și nouă. Dacă vi s-a întâmplat vreodată să vă uitați telefonul acasă, sau la birou, sau în mașină, sau undeva, imediat trăsărim pentru că aia este povestea care ne trebuie tot timpul. De ce se întâmplă dependența? Pentru că în momentul scrollingului, mai ales pe rețelele sociale, creierul nostru dă niște șaturi de dopamină, un hormon al plăcerii. În momentul în care el este folosit extrem de des, șaturile astea de dopamină vor deveni nevoia zilnică. Deci eu am nevoie de acel scrolling în fiecare zi, uneori și noaptea. Și am adolescenți în terapie care dimineața la 4 închid telefonul, dorm 2 ore și după aia se duc la școală, nu știu ce mai face pe acolo. Ce simptome arată o dependență de rețelele sociale? În primul rând, foarte mare nervozitate. În al doilea rând, lipsă de empatie. O să vedeți copii care filmează alți copii care se bat. Și se bat cu îndârjire și ăia doar filmează. Nu au niciun fel de altă reacție, nu s-ar să-i ajute, nu s-ar să-i despartă, ci doar filmează și încurajează bătaie. Asta înseamnă o lipsă crasă de empatie. Și s-a dovedit că acest scrolling ce dă dopamină face să se micșoreze un loc din capul nostru care este responsabil cu empatia. Cei care au această dependență ajung să facă confuzie între persoana care sunt ei în realitate și persoana pe care ei o creează pe rețeaua socială? Da, foarte des. Și acum s-a inventat avatarul. Adică eu nu mai sunt eu ca persoană, ci cineva ce îmi place mie, pe care l-am inventat, care este erou, care este minunat, care este, nu știu, are ochi albaștri. Și nu mai sunt eu în persoană. Dar aici ajungem la povestea că nu mă plac eu pe mine însumi. De-aia îmi fac avatar. Pentru că dacă mi-ar plăcea de mine, eu nu mi-aș face un alter ego. Da? Aș fi eu care se duce și la școală, și la fotbal, și la dans. Nu-mi place de mine așa cum sunt și atunci pe sunt într-un fel, pe sunt într-un fel și după aia încep să răspund la provocări. Pentru că prietenii mei fac și ei același lucru. Da? Și ați văzut că există provocări acum extrem de ciudate și de periculoase. Hai să ne urcăm pe tren, hai să ne spânzurăm cu nu știu ce, hai să nu știu ce joc delfinul albastru să jucăm. Deci foarte, foarte mari ciudățenii care, bineînțeles, că vor avea urmări, vor avea repercusiuni. Această dependență este urmată de retragerea tinerilor din viața socială? Bineînțeles. Dacă pe rețele sociale poți să stai din patul tău, nu mai pleci de acolo absolut deloc. Dacă se poate toată noaptea, dacă se poate toată ziua și nu mai iese nimeni din casă. După care se întâmplă alt fenomen ciudat. Există punga de chipsuri sau prăjiturile sau toate stixurile și toate alea care sunt foarte des folosite de cei care stau în casă pentru că dau și ele dopamină. Zahărul dă dopamină. Și atunci, odată stau pe fotoliu sau în pat și mănânc lucruri care au mulți carbohidrați. Și se va duce, bineînțeles, asta va duce la îngrășare și atunci iar nu mai ies din casă pentru că sunt gras. Pentru că scade stima de sine. Exact. Ce strategii putem aplica pentru a combate acest sindrom de retragere din viața socială a tinerilor? Păi, în primul rând, să nu existe acces non-stop. În foarte puține țări există acces non-stop și foarte ieftin la internet. Iar pentru copii, pentru că ăsta e un pericol, nu înseamnă să interzicem internetul, dar să fie cu porți. Adică dacă există, le mai spun tuturor adolescenților de aici, dacă ai citit 30 de pagini pe zi, ai avea peste 1000 de pagini într-un an. Lucru care nu se întâmplă în nicio școală din Craiova, asta cel puțin. Să aud pe unul că citești 1000 de pagini pe an. Și asta înseamnă o jumătate de oră din viața ta. Ok, 2 ore de internet și o jumătate de oră de citit. Cum ar fi? N-ar fi chiar așa greu. Și unii chiar încearcă. Care sunt riscurile pe termen lung asociate cu izolarea socială? În momentul în care
se termină școala, într-un fel sau altul, eu trebuie să mă duc să-mi găsesc un job. Dar eu nu știu să vorbesc cu oamenii, pentru că n-am vorbit până acum. Eu nu știu să duc o sarcină până la capăt, pentru că n-am făcut până acum treaba asta. Eu nu știu să aștept să primez recompensă, să iau salariu pe 15 dacă lucrez de la 1, pentru că eu m-am obișnuit cu recompensă rapidă. Muncă puțină, adică dau de 2 ori cu degetul și am obținut dopamină. Și acum trebuie să muncesc 15 zile ca să iau niște bani. Păi eu nu sunt obișnuit cu asta. Și ce se întâmplă în acel moment? Se întâmplă că nu reușesc să facă față jobului respectiv, pleacă, iar caută altul și tot așa. Și caută variante la fel de facile. Absolut. Dar s-a dovedit că Suedia și-a schimbat din nou sistemul de învățământ pentru că a avut foarte mulți ani un sistem de învățământ care nu presupunea teme și nici efort din partea copiilor. Nimeni nu-i certa, nimeni nu le dădea nimic de făcut. Au ajuns 3 generații dincolo de 18 ani și n-au putut să integreze social, n-au putut să lucreze. Pentru că nu era obișnuit să le spună cineva să facă ceva și să-i și controleze. Deci limitele sunt foarte importante. Absolut, da. De mic trebuie să ai niște limite, nu impuse cu bocan, dar trebuie să fie niște limite pe care să le accepti și tu și care să știi că la un moment dat îți vor ajuta. E clar că educația este foarte importantă în conștientizarea acestor probleme. Freud spune așa că 25% din personalitatea umană este dată de genetică și 75% de mediu. Mediu însemnând și educație, și felul în care se vorbește în casă, și felul în care vin prietenii cu tine și toate lucrurile astea din jurul tău. Asta formează personalitatea. Ce credeți că învață generațiile care se formează acum, având în vedere că părinților sunt generații cu telefonul în mână non-stop pe rețelele sociale? Am văzut că se fac și bani cu telefonul. N-ar fi asta o poveste că ai telefonul în mână, dar ideea este să nu-ți faci rău singur. Deci să încerci să faci lucrul ăla, jobul tău, sau să vinzi online, sau să, nu știu, să faci și filmulețe pe... Dar în momentul în care ai încheiat treaba aia, să poți să și socializezi cu niște oameni. Să poți să faci și sport, să ieși la plimbare, să poți să pleci în vacanță și să nu stai tot timpul legat de telefon. Deci internetul poate fi folosit și în mod sănătos. Absolut, bineînțeles. Ce pot face părinții pentru a se întâmpla acest lucru? Ce abordări pot avea? Păi, dacă toți din casă stau pe telefon, copilul care crește și el acum va vrea și el telefon și va urma modelul din casă. Dar dacă avem discuții în fiecare seară, dacă putem să comunicăm cu copiii noștri, dacă putem să vedem un film împreună, să ieșim în parc, să ieșim la un sport, să facem lucruri în măsura în care ne permite timpul, dar fără telefon și fără internet, vor vedea și ei că se poate. Deseori am văzut copii care au telefoane mai scumpe decât părinții. Și atunci, ce se întâmplă? Ce înțeleg acei copii? Înțeleg că li se cuvine totul și că eforturile lor trebuie să fie minime. Și asta va duce la alienarea lor, adică nu vor vrea niciodată să facă un efort pe măsura recompensă. Efortul trebuie să fie mic, recompensa mare. Asta a fost obișnuit. Percep părinții ca niște salvatori permanenți? Da, pavăza. Deci eu cer ceva și mi se și acordă în secunda 2. Și asta vor vrea să vadă și de la partenerul lui mai târziu. Vor căuta același model. Același model, da. Și acum se vede această modă ciudată a fetelor tinere care preferă bărbații mai în vârstă și cu bani. Fix pe acest model de dopamină rapidă. Da? Am cerut și mi s-a dat. Dar vedem și invers. Asta înseamnă că generațiile actuale sunt formate în acest fel. Exact. Pentru că vedem și băieți foarte tineri cu fete care ar putea să le fie mame. Se întâmplă același fenomen, da? Din motivul ăsta, pentru că vor recompensă foarte repede. Și atunci, ce măsuri ar putea lua societatea sau se întâmplă ceva? Pentru că dumneavoastră mai mergeți în școli, mai aveți tot felul de contacte. Nu se întâmplă nimic în domeniul ăsta, absolut nimic. Am văzut niște inițiative private, de exemplu cafenele care acordă un discount de 10% dacă respectivii își lasă telefonele într-un coș. Dacă cei ce stau la masă își lasă telefonele într-un coș la intrare. 10% discount. E interesant. Când vin la dumneavoastră tinerii sau persoanele care au astfel de probleme, ce vă spun? Conștientizează pericolul? Nu.
Adolescenții nu. Adolescenții sunt obișnuiți să ceară și să primească. Dar la un moment dat se termină resursele sau cererile lor sunt exagerate și atunci începe scandal. Și scandalul, pentru că empatia a dispărut, după cum vă spuneam, din cauza folosirii frecvente a internetului și a gadgeturilor, scandalurile sunt monstruoase. Adică se lasă cu lovirea părinților, cu lovirea fraților și așa mai departe. Adică lucruri reprobabile. Care sunt metodele de intervenție eficiente pentru tinerii care se confruntă cu aceste probleme sau care se confruntă cu singurătatea din cauza faptului că sunt mai mult prezenți în mediul online? Singurătatea asta are o singură cauză, stima de sine scăzută. Adică eu nu ies în lume pentru că mi-e rușine. Mi-e rușine de mine cum arăt, mi-e rușine de mine că nu știu să vorbesc, mi-e rușine de mine că n-am haine ca ceilalți, sau încălțări, sau telefon, sau toate astea. În momentul în care adolescentul ăsta conștientizează că el are niște calități, că el poate să facă niște lucruri mai bine decât colegii lui, va ajunge să-i crească stima de sine să iasă în lume. Și cum putem să scoatem din acea singurătate în care singur s-a dus până la urmă? Prima dată poate să scoată părintele. Da? Părintele de același sex poate să facă niște lucruri împreună cu el. Da? Îi întreb pe tații adolescenților care vin aici, de câte ori v-ați dus la meci cu fiul dumneavoastră? Zice, nu, că nu-i place fotbalul. El mi-a spus că îi place, de unde știți că nu-i place? Lucruri simple, da? Să jucăm un fotbal pe iarbă în parc, să mergem la un meci, să facem o plimbare cu bicicletă, să închiriază biciclete pentru o oră și asta înseamnă că am făcut ceva împreună cu fiul meu, cu tatăl meu și asta înseamnă că timpul ăla petrecut împreună cu drumul, cu bicicleta, 2 ore, a însemnat ceva. Ceea ce înseamnă că eu sunt valoros, că tata mă vede ca pe persoană valoroasă, ceea ce nu știam până azi. Această abordare o poți avea în cazurile, zic eu, simple, dar în momentul în care se ajunge, cum am spus mai devreme, la violență fizică, la violență verbală, ce trebuie făcut? Acolo trebuie să vedem dacă nu există o tulburare psihică de adevăratele. Adică astea pot să fie niște cauze declanșatoare, da? Abuzul de internet și de alte lucruri, dar e posibil să fie o cauză organică, adică să avem un defect pur și simplu și creierul ăla să nu mai funcționeze bine. Și atunci comportamentul să fie deviant și să avem de-a face cu o tulburare de personalitate, de exemplu, sau o altă boală psihică. Atunci trebuie să luăm măsuri de specialitate. Cum putem crea un mediu mai sănătos pentru tineri, atât în mediul online cât și în viața reală? Cu moderație. Deci e permis orice cu moderație. În momentul în care se fac excese sau se ajunge la dependență, nu mai e bine. Îmi ia libertatea, îmi consumă resursele și va fi rău. Dacă e totul cu moderație, va fi ok. Din nou ajungem la limite. Absolut. Trebuie să învățăm de mici că aceste limite există, pentru că de-aia există legi, de-aia există tot felul de regulamente, de proceduri pe care noi, iată, și adulți le respectăm. Bineînțeles, există reguli scrise și nescrise și asta se transmit din generație în generație. Dacă acum a venit internetul peste noi, o să vină inteligența artificială cu alte norme, cu alte reguli, dacă vom păstra niște norme și niște reguli pentru fiecare, eu zic că vom putea face față. Deci fiecare generație până la urmă are provocările ei. Absolut, bineînțeles.